În episodul precedent din Talking Tom și prietenii... Stați așa, 5 persoane într-o excursie de 3 persoane? Ce amuzant! Spune-mi cine ești. Luna. Chiar vorbești cu Luna? Ne va face probleme. Nimeni nu vorbește așa despre iubita mea. Lună, dragă, vino să plecăm de aici. Unde te duci, Ben? Pe lună, mamă. Pe lună. Tom! Ben! Angela! Ginger! Hank! Talking Tom și prietenii săi. Omul pe lună, partea a doua. Nu-i nimic că Ben nu e aici ca să conducă firma Tom and Ben Enterprise. Nici n-am nevoie de el. Adică, într-un fel, mă bucur că a plecat. Acum nimeni nu mai spune, nu, e o aiureală. Nu, e imposibil. Nu putem să realizăm o aplicație care să facă telefonul să aibă gust de ciocolată. De acum înainte, aici va fi doar da! Da, da, da! Nu-mi vine să cred că tu trăiești aici. E mult mai frumos decât pe pământ. Privește! Kabum! Wow, Ben, nu știam că știi să arunci la coș. Sunt impresionată. Oh, nu e mare lucru. Vrei să o fac din nou? Wow! Asta ce e? Oh, el e Dale, e o cometă. Și se dă în spectacol. Da. Luno, niciodată nu am fost atât de fericit. Nici eu, îngerașul meu, nici eu. Le-am promis fanilor un update pentru aplicația My Talking Tom și asta le voi oferi. Azi? Exact! Dar măcar ai început să lucrezi la acel update? Nu, dar asta nu e o problemă. Dar Ben nu e aici. Exact! Deci nu ne încetinește nimeni. Acum trebuie să alegem o idee, să o implementăm și să o lansăm. Sunteți gata? Iată prima mea idee. O ador. Încă nu, Hank, dar îmi place entuziasmul. Și acum să vedem. O să-i ofer aplicației ceva numit Mac Calculator. E un calculator care face Mac. Bine, o ador și mai mult. Eu nu. Ăsta e doar începutul. Vom mai lansa și ceva numit Talking Tom Tom. Știți voi, Tom Tom. Ca Toba. Talking Tom Tom. Da, Talking Tom Tom. Dar ce face? Păi, ia cuvintele tale și le transformă în bătăi de tobă. Așadar, sunt cuvintele tale dacă cuvintele tale ar fi bătăi de tobă. Talking Tom Tom. Mi-a plăcut ideea? Nu. Nici măcar nu am înțeles-o. Dar pot să-mi încurajez prietenul? Bun, suntem de acord. Talking Tom Tom e o idee genială. Urmează partea cea mai ușoară. Programarea. Tom, ai mai programat vreodată o aplicație? Pot să învăț. Vrei să pornesc computerul? Da, aș vrea. Oh! Hei, măgâdilă! Asta e iubirea. Nu m-am simțit niciodată așa. Sunt foarte fericit! Stai, acel crater selenar are forma unei inimi? Unde e Hank? Oh, Talking Tom Tom Tom. Aici sunt. Bine, eu spun ceva și tu mă imiți la tobe. Încă nu. Numele meu e Tom, partenerul meu e Ben. E pe lună. Cine are nevoie de el? Talking Tom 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 Tom. Da! Funcționează! Grozav! Acum trebuie doar să ducem asta acolo. Hank, nu mai bate. Scuze. Vedeți, prieteni, ne descurcăm grozav fără Ben. Dacă el ar fi aici, noi n-am mai fi făcut acum aplicația asta. Da, ar fi respins această idee cu 4 ore în urmă. Exact, asta vreau să spun. Ben știe doar să spună nu. Nu-i așa? Da. Angela, mai ții minte când a respins și ideea ta grozavă? Oh, țin minte de parcă a fost ieri. Când copiii mănâncă, viitorul e bun. Nu pot decât trebuie să beau ceva. Angela, nu! Acelea sunt cuie. Wow! Spunând nu mi-a salvat cariera. Bine, nu e un exemplu prea bun. Dar nu puteți să negați că Ben e doar un mare nu. Da,
Nu o să uit când mi-a spus și mie nu. Ia iureală să te dai pe bicicletă. Nu. Nu, Ginger. Nu. Nu poți să renunți. Urcă-te înapoi pe bicicletă. Dar, Ben... Nu, eu am încredere în tine. Știu că vei reuși. Am reușit! Da! Am reușit! Da! Am reușit! Nu trebuia să vedeți asta. A fost amintirea nepotrivită. Dar ați înțeles, nu? Ben a spus nu. Ce e? Nu mai zâmbiți. Știu ce vrei să spui, Ginger. Atitudinea negativă a lui Ben te-a supărat. Am și eu o poveste despre când Ben a spus Gata nu. cu Ben! Trebuie să ne concentrăm asupra update-ului My Talking Tom Tom. Gata cu poveștile despre Ben, bine? Mi-e cam dor de Ben. Nu ți-e dor. Nici nouă nu ne e. Ce? Test Talking Tom Tom? Ce e asta? Talking Tom Tom, video pentru testul numărul 8. Salut, numele meu e Ben și bine era dacă aș fi fost atât de creativ ca Tom. Vai, e tot pe modul vacă. Bine, acest update poate fi o idee aiurea, dar dacă e important pentru Tom, e important și pentru mine. Nu știu dacă Tom va vedea vreodată acest videoclip, dar dacă îl va vedea, vreau să-i spun: eu încerc, amice, să renunț la prietenul meu, nici gând! Oh, ce aiureală. Nu? Mi-a intrat ceva în ochi. Aici e cald și mă duc afară acum. Da, e destul de cald aici. Salut, Ben, ce faci? Fac o aplicație care să listeze toate aventurile minunate pe care le vom avea împreună. Oh, cum ar fi să zburăm printr-o centură de asteroizi? Oh, asta ar fi cam periculos pentru mine, dar... da, aventuri de acest gen. Știu ce am putea face chiar acum. Vino să privim soarele cum apune. Da, apusul e o idee grozavă. Momentul ăsta e perfect. Ai dreptate, chiar e perfect. Dragă Luna, știu că ți se va părea ceva brusc, dar... Ce vrei să spui? Dragă Luna, vrei să fii... Hei! Ce se petrece aici? Jeff? El cine e? Mă duc și eu până pe pământ să fac cumpărături și așa mă aștepți? Dragă Luna? Vai de mine! Credeam că voi putea să conduc singur firma. Dar de ce să fac asta? Nu pot nici măcar să pornesc computerul fără prietenul meu bun. Renunț! S-a zis cu firma noastră. Firma Ben & Tom Enterprise nu poate să existe fără Ben. Se pare că a trebuit să se ducă până pe lună ca noi să-l apreciem. Nici nu mi-am luat rămas bun. Rămas bun de la cine? Ben! Ben! Mă bucur că te-ai întors. Bine, mă bucur să vă văd aici. Mă bucur că se întâmplă asta. Bine, gata, terminați. Ce te-a făcut să te întorci? Am știut că aveți nevoie de mine, așadar, da. Ăsta e răspunsul. Dar tu erai pasionat de lună. Hei, nu mai discutăm despre lună. Mai bine să găsim un mod de a le oferi fanilor acel update pentru aplicația My Talking Tom. Da! Așa te vreau. Ai vreo idee? O tonă și o să le adori pe toate. Ce-ar fi să introducem un urmăritor de moluște? Nu, Un aranjator de pijamale? nu. Asta o să-ți placă. Talking Tom și numărătorul de dungi. Va număra dungi, știi? Da? Nu. Nu? Doar am zis da. Bine. Ce zici de My Talking Tom Tom? Ia cuvintele spuse de tine și le transformă într-o bătaie de tobă. S-ar putea să meargă. De fapt, chiar știu cum să procedăm. Serios? Da, trebuie doar să iei sincopele bătăii de tobe și să le codezi în aplicația...
Au dublat în limba română actorii Alexandru Rusu, Sorin Ionescu, Răzvan Bicoveanu, Richard Palin, Georgia Căprărin, Corina Cernea. Traducerea și adaptarea Stelian Mierluț. Dublajul a fost realizat în studiourile BTI.